Podul peste Jiu trebuie să fie consolidat în cel mult 2 luni. 2 s-au scurs deja de la debutul lucrărilor. Sunt de conform contractului, conform graficul de lucrări asumat de firmă, astfel încât noiembrie să fie realizat, eu sper să fie mult mai devreme reluarea circulației pe pod, dar miercuri sau joi, cei de la IDP, partea tehnică, o să vă dau toate detaliile necesare astfel încât să fie o bună informare a opiniei publice vis-a-vis de stadiul lucrărilor la pod. Deci o să fiți anunțat în timp util încât să fim la fața locului și să vă explice cel mai bine. Proiectantul, partea tehnică din IDP și aparatul de specialitate din cadrul Consiliului Județean Gorj. Pentru a duce lucrarea la bun sfârșit întreprinderea de drumuri și poduri Gorj, societatea care se ocupă de consolidarea podului trebuie să